Am de unde ți cumpăra lapte, măi, Zoru? Dar ce zice tine? Ce zice tine, mă? Eu de mine, bă, Raul, dacă îi cumperi drojile, de unde mai ai tu atâta bani? Dar cu cât? Ai cu 8 milioane, măi. Dar Le cu... dau. Dar cu cât dai drongele, bă? Cu 10 lei. Da? Nu, nu-i bă, să-i bă. Să-i duci adu drongele. Da, adu drongele, Adu bă. drongele și Dar ce zice tine după ce... Ce zice tine după ce a dat Raul 10 lei? Băi, de nu mai avem pite, gata. Nu mai te dezbraci să-mi dai drongele, că-ți dau 10 lei. Nu o să văd filmarea. Da, zi cum o zis tine, așa păi să arăt. Încă o dată și apoi... De mine, mă, Raul, nu mai avem fasole, mă, cu carne. De mine, mă, Raul, nu mai avem lapte, măi, putu, Maria, mâneta cu drolile tale, că te le spart. Da, gata. Da, mai zic o dată. Îți dau 10 lei. Să vă, îți dăm 10 lei de tătul fără să ne dai un dacă zici, cum zice Tina. Păi de mine, mă, Raul, nu mai avem lapte, futu Maria, mâneta, așa îți dau cu drolile de cap, de tot ce s-a zis. Gata.